Naufragiatul. Snack, e aproape 6. Unde-i China? Știi că nu suport să întârzi la China. Iată-te, ai venit la țanc, mi-e așa de foame. Foame că aș mânca și un sconx cu brânză. Ce de mâncare? Sconx cu brânză, capitane. Excelent! Snack! Snack! Snack, am spus să extermin șobolanii de pe corabie. Asta am făcut. Probabil că ăștia au scăpat. Am încuiat sute de exemplare în cale ca să moare de foame. Apropo, ai astupat gaura din peretele calei. Da, capitane, dar mi s-a terminat cimentul, așa că am astupat-o cu un cocoloș mare de brânză. Bună idee, Snack! Acum adom China până nu... Snack, ești amabil să răspunzi la niște întrebări? Desigur. Ai spus că ai încuiat șobolani în cale lângă o gaură din perete, da? Așa e. Ce ai astupat gaura cu... Cu brânză. Și ce crezi tu că mănâncă șobolanii? Păi, mănâncă brânză. Domnule. Îți dai seama că nu știu să not? Poate găsim mâncare și adăpost. Nu fi ridicol! N-avem de ce să ne temem! O să ne ia cât de curând vreo corabie. În plus, avem ocazia să ne bronzăm! Peste 10 minute. N-are rost! Nu vine nimeni! O să murim aici! Vinoți, capitane. Sugerez ca mai întâi să construim o colibă, tăiem niște copaci cu dinții, apoi facem mortar din clei și iarbă. Nu mă bate la cap cu planurile tale de 2 bani, Snack! Nu e nevoie să muncim deloc, noi! Dar mă gândeam și eu... Eu gândesc aici, Snack! Dacă vrei să-ți rostești puterile, asudând ca morc, du-te să-ți construiești cocioaba! Între timp eu voi ridica un adăpost folosindu-mă doar de minte! Vezi, Snack? Toate schițele tale nu folosesc la nimic! După cum vezi, se poate ridica un adăpost cu cele mai simple materiale! Scuze-mă, vrei să iei liftul, capitane? Cada e aproape umplută. Scuze-mă, au trecut 2 ore. Ai văzut ceva? Nu mai enerva, Snack, sau te bocnesc de nu te vezi. Adevărul e că dacă nu apare vreo navă, murim de foame aici. Uite masa noastră, Snack. Ia-te după furnici și fură-le mâncarea. Dar insectele din junglă sunt periculoase și... Sunt doar niște furnici, fricosule. Prea bine mă ocup eu de asta. Fugi în apă, capitane. Fugi în junglă, capitane, poate scapi de ea. Intră în apă, capitane, tigrii se tem de apă. Te salvez, capitane. Dă-l afară. Bucata asta cam miroase urât. E piciorul meu, imbecilule! Cum bănuiam eu, Snack? Invenția mea o să funcționeze. Catapulta mă va trimite în lumea civilizată, de unde o să trimit o corabie după tine, dacă îmi aduc aminte. Bine, Snack, hai funia! Bună, fetelor! Eu sunt Jack, neînfricatul pirat. Să vă povestesc despre mine câte...
Suntem salvați? Nu, dar ți-am adus un suvenir. Ce e, capitane? E un suport de nuci de cocos. Oh, ce drăguț! Ai noroc că sunt mentor, Snack. Ai văzut cum am construit undița asta cu mâinile goale? Ai văzut? Am făcut și eu una. Ha. Dau pace! Privește un expert în acțiune, Snack. Peștele asta ne ajunge o lună. Dau pace! Zâmbește! A doua zi. Capitane, trezește-te! Snack! În ciuda situației, ce dimineață superbă! Azi mă simt un alt om! Parcă am slăbit 5 kg. Scuză-mă, capitane, dar cred că ți-au dispărut picioarele. Unde mai văzut picioarele? Cred că mi le-a furat vreun animal! Repede! Repede, Snack! Trebuie să-mi găsești picioarele! Cred că sunt canibali. Snack! Uite și picioarele mele acolo! Cred că le-au pus la marinat. Ei, nu te supăra că îți spun, dar miros delicios. Taci! Repede, Snack! Nu mănâncă ceaun! În naiba cu sosul ăsta! Repede, Snack! Pe aici! Câteva zile mai târziu. Snack, eu nu mai pot! Sunt epuizat! Și n-am servit încă cina! Nu putem mânca picioarele, sunt deja gătite. Nu fi ridicol! În plus, eu nu mai suport! Nu mai suport, Snack! S-a terminat! S-a terminat! Nu-i omor! Părăsesc acest balast monitor și mă duc într-un loc mult mai bun! Da, mă duc! Gata! M-am întors. Vrei un pahar cu apă ca să-ți termin monologul mortual? Mulțumesc, Snack! Deci, cum spuneam, da, pe patul de moarte aproape că simt gheara cea rece care se... Vrei niște gheață? Da, mulțumesc, Snack! Da, pe patul de moarte... E un șervecel și poate niște fructe. Mulțumesc, Snack! În timp ce aștept ca sufletul mi... Niște pate de gâscă. Grozav, mulțumesc, Snack! Când mă prăbușesc în abisul care se... Nu, regret, capitane, nu mai avem pate. Poate niște caviar? Ne? Da, dă-mi un pic, Snack! De unde ai luat toate bunătățile astea, Snack? Din stațiune. Stațiune? De ce n-ai zis că suntem lângă o stațiune? Păi, nu m-ai întrebat. Probabil au un restaurant aici și... e aproape 6. Să ne grăbim! Nu suport să întârzi la cina! Haide! Da, capitane. Vă pot ajuta? Da, prietene, vrem să servim cina! Dă-ne cea mai bună masă și grăbește-te! Mă tem că e imposibil. Nu primim vagabonzi jegoși în salonul nostru. Vagabonzi jergoși, ascultă, snob indolent! Dacă aș avea sabia și bodyguardul de 2 metri cu mine, te-aș face să-ți înghiți cuvintele! Ai probleme, François? Da, avem o problemă! Am venit să luăm cina și filfizonul ăsta! Cina? Oui, monsieur, pe aici. Bun venit la Convenția Canibalilor. Încearcă să vezi latura pozitivă. Pozitivă? Pozitivă? O să ne mănânce canibalii, cretinule! Da, dar n-am întârziat la cină.